Doi mari artiști de peste Prut impresionau România la începutul anilor 90. Doinașii Ion Alda Teodorovici umpleau sălile în care cântau atât în Republica Moldova cât și în România. Și nu era vorba doar despre muzica lor. Cei doi muzicieni erau vârfurile de lance ale românismului de dincolo de Prut, interpretând piese cu profund mesaj patriotic și politic despre limba română, despre suveranitate, despre Eminescu. Abia scăpată de sub jugul sovietic, Moldova lupta cu toate armele pentru identitatea sa, iar armele erau și cele adevărate, dar și cele uneori mai puternice. Poezia, cântecul. Doinașii Ion Alda Teodorovici cântau împreună din 1981 și formau un cuplu atât pe scenă cât și în viață. Ion era deja un cunoscut compozitor, iar cântecele sale erau foarte îndrăgite. După dobândirea independenței Moldovei, cântecele sale, compuse pe versurile lui Grigore Vieru, au făcut epoca. Ele au însuflețit adunările din Piața Marii Adunări Naționale de la Chișinău, iar împreună cu Grigore Vieru, Adrian Păunescu și Andrei Păunescu au avut curajul nebun de a concerta chiar pe frontul din Transnistria. Atunci le-au cântat militarilor moldoveni, deși erau la câteva sute de metri de mitralierele și tunurile separatiștilor. Din nefericire, în 29 octombrie 1992, cei doi mari artiști au murit într-un accident rutier. Mașina în care se aflau a intrat într-un copac în zona Coșereni, pe drumul național care leagă București de Urziceni, într-un loc recunoscut ca fiind un punct negru în ceea ce privește acest tip de incidente. Dintre cei patru pasageri, doar doinașii Ion Alda Teodorovici au murit. Accidentul a cutremurat deopotrivă și România și Republica Moldova. Multe voci au spus că accidentul ar fi fost provocat, însă dovezile în acest sens nu au apărut, deși mai multe chestiuni ciudate îndreptățesc ipoteza. Cert este că atunci au pierit două voci puternice care militau pentru unirea Basarabiei cu România. Cu atât mai impresionantă este întâmplarea pentru că Doina Alda Teodorovici era însărcinată. Doina și Ion Alda Teodorovici mai aveau un copil, Cristofor, care le duce astăzi mai departe talentul muzical. Cei doi artiști au fost înmormântați la Chișinău, iar la funeralii, transformate într-o manifestare patriotică, au participat 10.000 de oameni.